Pe frunze de palmier în crânc, ca stropii reși de ceață, părinții după Abel plâng, că cel s-a stins din viață. O fiu iubit și minunat, de ce te-ai dus departe? Acum știm cu adevărat că aceasta înseamnă moarte. Cu fața așezată în sus, iar mama nici nu știe, sărmanul Abel doarme dus pe iarba din câmpie. Acolo în vale lângă strung, stau oile străine, cu toate behăie și plâng, căci Abel nu mai vine. Căci moartea nu e un străin, adesea orice frate, pe Abel l-a ucis Cain, cuprins de răutate. De atunci mii de mame plâng și așteaptă în grădină, și inima de dor și-o frâng, tot așteptând să vină. Se nasc copii pentru chin, în lumea cea rigidă, căci mii de frați de-a lui Cain stau gata să ucidă. Că șarpele l-a amăgit pe om și pe femeie, să ia din pomul cel oprit și la copii să deie. Căci astăzi nu mai te-a mințit, iar mâine drăgălașul îl vezi cu mâna pe cuțit, e gata ucigașul. Și rând pe rând și neam de neam, în noapte de ruină, s-au dus toți fiii lui Adam în bezna nopții plină. Și aceasta până într-o zi, când Domnul îndurarea pe cruce pentru toți muri, dând tuturor iertarea. Că Eva din al tău răsat a răsărit verdeața, Hristos ne-a izbăvit de iad și ne-a adus viața. Căci șarpele a fost învins, balaurul cel mare, iar mântuirea s-a întins la neamuri și popoare. Voi morți, ce mii de ani a stat, în umbrele tăcerii, priviți, Hristos a înviat, el pârga învierii. Voi fii al lui Adam, ieșiți din lanțul închisorii și Domnului în duh slujiți în tot cuprinsul zării. Căci iată neamurile vin la dreapta judecată, iar pentru fiii lui Cain răsplata e păstrată. Căci dacă tu urăști, ești laș pe un semen sau pe un frate, tu ești de-a lui Cain urmaș, cuprins de răutate. Și răsplătirea celor duri e veșnica urgie, ce e arătată în Scripturi, în glas de profeție. O frate, lasă-mă să spun, fiabil în credință, chiar dacă ei zic că ești nebun, cu aceeași rea voință. Privește în jur atâtea mii, cu aceeași soartă în lume, au fost uciși să fie vii pentru cerescul nume. Să fii ca el neprihănit, cu jertfa nepătată, căci Dumnezeul cel slăvit de tuturor răsplată. Căci iată, cel dintâi martir, căzut fără de vină, se înalță ca un trandafir spre veșnica lumină. În sol ceresc de porumbei, martiri luptătorii, din foc din gropile de lei, se înalță sus ca norii. Cu harfe și cântări nespus, îi spântecesc văzduhul, că pentru toți Hristos Iisus pe cruce și-a dat Duhul. Și Zaharia și Ștefan și Ioan Botezătorul sus în ceresc cu Canaan, cu Domnul Salvatorul. Și iată, fiecare îns pe fruntea lui primește un nume nou, căci l-a învins pe acel ce ispitește. Și iată, orice creștin, spălat de orice vină, a devenit un soare plin cu rază de lumină. Și iată, fiecare sfânt ce-a suferit o cara în lumea rea de pe pământ, acum își vede țara. Și iată, fiecare fiu ce s-a luptat cu firea a devenit etern și viu, primindu-și nemurirea. Și iată, fiecare mier ce a suferit tăierea stă lângă Domnul, lângă el, primându-și învierea. Și iată, fiecare leu ce în luptă biruiește, din mâna de la Dumnezeu, cu una și-o primește. Și Abel, iată-l printre ei, cum zboară prin credință, voi frați, voi sunteți frații mei, părtași la suferință. Și fiecare e un crin, cu albe lungi petale, în cerul fără de suspin, în raiul slavei tale. Și fiecare e un altoi, din vița cea aleasă, acolo, Doamne, am vrea și noi să fim a ta mireasă. Chiar dacă ar fi să fim martiri în lumea cea haină, să fim în cerul trandafir în ziua ta divină. Chiar dacă ar fi să fim uciși de aceeași veche ură, am vrea în cerul să fim scriși urmând a ta Scriptură.
Fă-ne Abel, Doamne Sfânt, cu jertfa nepătată, întreaga viață pe pământ să-ți fie închinată.